Bună ziua tuturor! Vechii egipteni considerau trupul uman ca fiind o manifestare a armoniei fizice, formată din complexitățile divine ale sufletului. Această viziune reflecta credința lor profundă în legătura sacrală dintre trup și spirit, percepându-le ca pe două fațete ale unei realități divine unificate. Egiptenii nu aveau un termen separat pentru moarte. Cel mai apropiat echivalent era apus, cuvânt asociat cu dispariția zilnică a soarelui la orizontul vestic. Această alegere nu era întâmplătoare, deoarece ei vedeau moartea ca pe un proces ciclic, asemănător apusului și răsăritului soarelui. La fel cum soarele apune în fiecare seară și răsare din nou dimineața, moartea era văzută ca o tranziție temporară înaintea unei noi renașteri. Vechii egipteni și-au dezvoltat elaborate credințe despre viața de apoi, pregătindu-se pentru aceasta prin proceduri ceremoniale complexe de mumificare. Procesul de mumificare era menit să conserve trupul pentru eternitate, reflectând credința că integritatea corpului era esențială pentru supraviețuirea sufletului în viața de apoi. Corpurile erau pregătite cu mare grijă, fiind înconjurate de bunurile materiale personale ale decedatului, cum ar fi mobilierul, vinul și mâncarea, simboluri ale vieții trăite și necesităților în lumea de apoi. În rămășițele mumificate, organele interne erau scoase, tratate cu parfumuri și plasate în vase speciale numite borcane canopice, fiecare dintre acestea fiind protejate de câte un zeu specific. Aceste practici funerare elaborate au determinat unii cercetători să sugereze că vechii egipteni erau obsedați de moarte. Totuși, această interpretare este probabil greșită, deoarece egiptenii nu conceptualizau moartea în sine, ci erau profund preocupați de înviere și renaștere. Ei credeau că, dacă trupul fizic ar fi fost îngrijit corespunzător și toate necesitățile sale pământești ar fi fost îndeplinite, sufletul ar fi fost liber să treacă în tărâmurile vieții de apoi. Această rupere a legăturilor cu lumea pământească era esențială pentru ca esența sufletului să se reîncarneze fără să fie legată de viața anterioară. Vechii egipteni subliniau importanța unei vieți trăite bine și în mod drept, insuflând această credință prin ceremonia cunoscută sub numele de cântărirea inimii. Potrivit acestei ceremonii, la momentul morții, sufletul era întâmpinat de Anubis, zeul cu cap de șacal. Anubis îi explica decedatului că a părăsit lumea pământească și că urmează să fie judecat. În fața porților lumii de dincolo, inima defunctului era cântărită pe o balanță împotriva penei adevărului a zeiței Maat. Sufletul își evalua viața și, dacă greutatea amintirilor sale era împovărătoare, cântarul se înclina. Martori corecți și obiectivi observau această judecată. Dacă viața fusese trăită într-un mod moral și drept, inima era ușoară ca o pană, permițând sufletului să treacă în următorul tărâm al lumii de dincolo. Această scenă a influențat ulterior viziunile religioase ale iudaismului și creștinismului, care au transformat-o în conceptul de ziua judecății. În versiunea creștină, Sfântul Petru întâmpină sufletul la poarta raiului, unde urmează o revizuire detaliată a vieții defunctului. În acest proces, observatorii externi judecă aspru persoana, insuflând frica de Dumnezeu și de o sânda veșnică a iadului în cazul în care poruncile divine nu au fost respectate. Astfel, prin ritualuri complexe și credințe profunde, vechii egipteni au creat un sistem spiritual elaborat, menit să asigure o tranziție lină și un eventual nou început pentru sufletul uman. Credințele lor despre moarte și renaștere reflectă o înțelegere profundă a ciclurilor naturii și a eternității sufletului, influențând în mod semnificativ viitoarele concepții religioase și filosofice. Acum, de final, vreau să vă pun întrebarea că, reflectând asupra credințelor vechilor egipteni despre moarte și renaștere, cât de mult credeți că modul în care percepem moartea ne influențează modul în care trăim viața? Aș vrea să vă aud părerile în comentarii. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim data viitoare.